Deci, încă o dată îi mulțumim Domnului pentru binecuvântarea de a fi aici împreună cu dânsul, laudându-l și citind din cuvântul său. Vom deschide Biblia la Sfânta Evanghelie cu Ioan, capitolul 20, versetele 30 și 31. Este vorba de ce vrei să facă mai bine, să desacralizeze, să își ia soarta, așa zisa, soarta lor în propriile mâini. Deci, practic, istoria, ca să zicem așa, nu e decât un efort din partea omului de a continua ce s-a început la turnul Babel, de a-și face singur un viitor și de a ajunge, desigur, la faliment, ca de obicei. Iar Domnul, practic, în toată istoria din partea Domnului este, deși poate fi descrisă cu un singur cuvânt, dragoste. Deci, este dorința Domnului de a ne aduce înapoi la El, ca și copiii săi ce suntem. Deci se spune că, practic, având cuvântul Domnului drept singur îndrumar, noi greșim, fiindcă nu avem un pas, nu avem o ceremonie, nu avem un sistem liturgic închegat și așa mai departe. Dar nu e adevărat. Se vede aici că nu asta era problema. Deci, practic, Evangheliile și celelalte scrieri nou testamentale sunt scrise pentru ca noi să credem că Iisus Hristos este Domnul. Deci, iată și crezând să aveți viață în numele Lui. Iată cât de simplu este în esență. Deci, prin acceptarea jertfei Domnului nostru Iisus, și deci numai prin har, noi suntem acceptați în viața veșnică. Noi suntem răscumpărați. Răscumpărați de la ce? De la din robia păcatului și mântuiți, aduși la viață veșnică. Deci iată că nu sunt necesare nici fapte bune, nici ritualuri, nu sunt necesare, nici ceremonii fastuoase. E drept că trăim într-o lume seculară. Dacă citim istoria relativ apropiată a Evului Mediu, relativ apropiată, zic, referindu-mă la cei 2000 de ani scurși de la răstignirea Domnului nostru Iisus, vedem că oamenii întotdeauna s-au bătut, s-au luptat, au comis multe fără de legi în numele credinței, indiferent care a fost ea la un moment dat. Astăzi nu se mai fac lucrurile acesta, în general, în societatea modernă. Aparent, eu știu, pare un lucru bun, dar din nefericire nu este. Societatea seculară înseamnă, în practic, o indiferență totală față de cele spirituale. Cum bine a zis, deci, încă o dată ne-a adus fratele Aninoi, deci, în Toma se ducea acea luptă atât de prezentă în ziua de azi între sacru și profan, cum mai ar place să zică unui filozof, dar noi nu suntem creștini, deci între credință, între cele duhovnicești și între cele materiale. Până nu pun eu mâna, până nu văd și așa mai departe. Iată, materialismul în starea pură de agregare. Deci nu e nimic nou. Trăim, deci, într-o societate pur materială. Totul suntem înconjurați de betoare. Până și la țară, țăranii care eminamente erau credincioși, cel puțin erau de aici, deci rar găsești indiferent pe lumea asta, un țăran să nu aibă dimensiunea sacrului. E imposibil. Deci vedeți că toate vin de la Dumnezeu. Noi, din nefericire, ne-am înconjurat de propriile noastre creații babilonice de material. Ăsta e pericolul. Și n-aș vrea să citesc greșit, dar un mare cugetător a zis că ultima minciună a diavolului este că el nu mai există. Evident. Unde s-a ascuns? Sigur, s-a picturat pe după blocuri, pe după mașini, pe după tehnica modernă. E ascuns, deci la fiecare secundă nu vedem în jurul nostru, nu mai avem timp de a vedea rândul Domnului. Deci noi, practic, suntem încuiați, ne-am încuiat în material. Deci e mai grav, pur și simplu, eu zic că este cea mai cumplită erezie care a existat. Și adevărul e că Biblia ne spune să fim pesimiști.
Deci, ceea ce intuitiv toată lumea zice că o să vină sfârșitul lumii. Da, într-adevăr, timpul este aproape, fiindcă vedem cum profețiile se împlinesc. Dacă cineva ar fi citit cuvântul Domnului în urmă cu 200 de ani, asta poate fi văzut în direct. Deci, spunea un președinte american, dacă nu mă înșel, e vorba de George Bush, tatăl, că se referea la american, dar cred că este valabil și pentru ceilalți, pentru majoritatea cetățenilor terei, că omul de rând este mai informat ca niciodată, este mai bine, cum se zice, entertainment, mai bine amuzat, mai bine atras, exact, ca niciodată, are la dispoziție prin media, dar mai puțin informat ca niciodată. Deci, iată că